Bună ziua, dragilor! Acesta este un videoclip să vedem cine se gândește la voi să vă facă un cadou. Avem 3 variante. Varianta numărul 1 roșu, varianta numărul 2 verde și varianta numărul 3 alb. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele 3 variante cu care considerați că rezonați mai bine. O să vă las chiar câteva momente să vă alegeți varianta. Ok, sper că v-ați ales. Dacă nu v-ați ales, puteți pune pauză și să continuați după. Dacă cumva nu rezonați cu mine, nu e niciun fel de problemă. Puteți să urmăriți alte canale de YouTube, să vedeți exact cu cine vă potriviți și cu cine rezonați. Nu este obligatoriu să urmăriți acest canal de YouTube, cei care nu rezonați cu mine sau nu vă place vocea mea sau a colegei mele. Trebuie să țineți cont că sunt sărbătorile, atât pentru voi cât și pentru mine, dar în același timp încerc să fac și videoclipuri să puteți urmări. Bun. Cu toate acestea o să încep cu prima variantă și anume varianta roșie. Să vedem cine vă face cadou. Cine se gândește să vă facă cadou? Să vedem. Pentru prima variantă, cine se gândește să vă facă cadou? Bun. În primul rând, aici pot să vă spun că în special sunt zodiile Capricorn, Gemeni, Vărsător, Pești, dar nu neapărat, pot fi și alte zodii. Sunteți cei care ați ales varianta numărul 1 de culoare roșie. Mulți dintre voi ați fost dezamăgite, dezamăgiți, suferiți, ca să zic așa, din dragoste. Mai era o carte și n-am văzut-o, dar bine că am observat-o. Ați fost dezamăgite, dezamăgiți, așa cum am spus, de o anumită persoană. Posibil ca această persoană să fi fost o persoană brunetă, dar cu ochii căprui. Posibil, în unele cazuri, această persoană să poarte chiar barbă sau mustață, dar nu neapărat, da? Este o etalare generală, nu personală, deci nu se poate potrivi la fel pentru toată lumea. Pentru unii poate are persoana respectivă barbă, pentru alții poate avea mustață și așa mai departe. Această persoană v-a dezamăgit destul de mult. Voi credeați că aveți un viitor cu această persoană, însă realitatea a demonstrat că nu este așa. Voi v-ați făcut niște speranțe, niște iluzii în legătură cu persoana respectivă, dar persoana respectivă v-a dezamăgit destul de mult. În viața voastră, pentru mulți dintre voi, a apărut o nouă persoană, pentru alții urmează să apară, și nu pentru că nu ar fi apărut această persoană, ci pentru că nu vreți voi să băgați în seamă această persoană. Sau nu vreți voi să vedeți această persoană pentru că gândul vostru este în continuare la acea persoană care v-a dezamăgit. Persoana care v-a dezamăgit
este o persoană mai mare decât voi, cu câțiva ani buni, iar această persoană care, să zic așa, a apărut deja în viața unora și în viața celorlalți, va reapărea cât de curând, este o persoană mai tânără, posibil să fie de aceeași vârstă cu voi sau chiar dacă este o diferență de vârstă plus minus, dar nu mai mare de 5 ani. E posibil ori persoana care v-a dezamăgit să nu vă fi avut curajul, să vă fi spus în față, te părăsesc pentru că, nu știu, mi-am găsit pe altcineva sau te părăsesc pentru că nu-mi place că ești blondă, brunetă și așa mai departe. Da? N-am avut curaj să vă spun în față aceste lucruri și posibil să vă fi trimis un mesaj sau o scrisoare sau un mail sau ceva de acest gen. Sau mai există o posibilitate, această persoană nouă care a apărut în viața voastră sau care vrea să apară în viața voastră, v-a trimis o scrisoare, cum că vă admiră, cum că, sau un mesaj, da, poate să fie, e ceva scris oricum, că vă admiră, că îi place de voi, posibil să fi cunoscut această persoană chiar pe rețelele de socializare și să vă fi scris acolo, da? Doar că voi ați considerat această persoană ca dacă am cunoscut-o pe Facebook sau pe mai știu eu ce rețele de socializare, ok, e doar pe acele rețele de socializare și atât, nu în viața reală. Însă această persoană vă admiră așa cum sunteți, în adevărata dumneavoastră splendoare, atracție și așa mai departe. Încercați să băgați în seamă această persoană. De ce? Pentru că această persoană vă urmărește, îi place felul vostru de a fi. Nu este că vă urmărește de acum, de o zi, două. Vă urmărește de mai mult timp, însă nu a avut curajul probabil să vă abordeze. Iar acum, poate pentru că voi ați spus că sunteți singur, singură, această persoană are curaj să vă abordeze. Alături de această persoană pot să vă spun că o să fiți foarte răsfățate, o să fiți foarte copilăroase, ca să zic așa, sau copilăroși, depinde dacă sunteți bărbați sau femei. Această persoană încearcă să vă ofere totul. Nu e doar că încearcă să vă ofere un cadou acum că sunt sărbătorile și gata. Nu. Această persoană este o persoană destul de romantică, o persoană care îi place să vă vadă fericit, fericită. Dacă ar putea să-și dea inima jos din piept și să vă dea vouă, ar face-o cu cea mai mare plăcere. Această persoană încearcă probabil să vă facă cadou tot felul de, nu știu, inimioare, ursuleț cu inimioară, inel cu inimioară, deci ceva, chiar dacă vă dă un buchet de flori, sigur are o inimioară. Deci face cumva ceva și în ceea ce vă dă să fie, nu știu, o agrafă cu inimioară sau o hârtiuță cu inimioară, să fie un bilețel în formă de inimioară, deci e ceva în legătură cu o inimioară. Deci încearcă cumva să vă atragă atenția, doar că voi nu prea vreți să vedeți. Nu știu, nu vreți să vedeți această persoană pentru că, așa cum v-am spus, poate e mai tânără decât voi și aveți anumite concepte. Poate este de o altă naționalitate, poate este de o altă religie, poate, nu știu, are un job care nu vă place. Este ceva care nu vă place la această persoană, dar tocmai această persoană este destinul vostru, tocmai această persoană este persoana care vă poate face fericit sau fericită. Încercați să gândiți rațional, încercați să faceți oarecum schimbări în viața voastră și să dați, în primul rând, să aveți încredere voi în voi și în același timp să dați o șansă acestei persoane. Pentru că altfel, această persoană, oricât ar încerca, dacă voi tot îi întoarceți spatele, la un moment dat se satură și pleacă. Și nu e în avantajul vostru. Da? Pentru că după veți auzi că această persoană probabil s-a
căsătorit sau stă cu altcineva și îi face toate aceste pofte altei persoane în loc să vi le facă vouă. Nu vă mai luați după diferență de vârstă, nu vă mai luați după religie, naționalitate, culoarea pielii și așa mai departe. Încercați să vedeți cum este omul în realitate. Încercați să vedeți ce știe, ce gândește, ce face, comportament și așa mai departe. Nu culoarea pielii sau părului sau... pentru că altfel veți regreta. Deci, acest cadou pentru voi de aceste sărbători, și nu neapărat numai de aceste sărbători, poate chiar imediat după, dacă de aceste sărbători încă nu ați întâlnit această persoană, este această persoană. Universul vă trimite această persoană în viața voastră, dar trebuie să îl sau să o vedeți. Altfel, această persoană pleacă așa cum a venit, pentru că voi nu vreți să-i dați nicio șansă. Deci, un pic de atenție și lucrurile pot fi frumoase. Bun, cam atât am avut de spus pentru prima variantă și voi trece la varianta cu numărul 2. Bun, pentru cei care ați ales varianta numărul 2, o să vă rog în primul rând să vă spun, nu mai faceți tot felul de compromisuri. Pentru a-l păstra în viața voastră pe această persoană sau să o păstrați, da? În viața voastră pe această persoană. Din câte văd aici, de ce vă spun aceste lucruri? Pentru că din câte văd aici, voi aveți, nu este valabil pentru toată lumea, da? Este o etalare generală, nu personală. Dar o să vă rog să vă gândiți dacă vi se potrivește sau nu și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Din câte văd aici, sunteți anumite persoane care probabil ați cunoscut pe cineva pe rețelele de socializare sau poate în viața reală, dar vorbiți foarte mult prin mesaje. Nu doar că vorbiți prin mesaje, bună, ce mai faci și așa mai departe, dar trimiteți tot felul de poze compromițătoare. Atenție la aceste poze. De ce? Pentru că la un moment dat această persoană va folosi împotriva voastră aceste poze. Mai ales că văd că sunteți persoane care sunteți căsătorite. Aveți o relație stabilă de căsătorie, dar e mai bine și pe internet, nu? Să mai fie cineva. Chiar dacă considerați niște glumiți aceste lucruri, chiar dacă le considerați joculețe, chiar dacă le considerați, nu știu, oricum ați vrea voi, vor fi pentru voi la un moment dat destul de compromițătoare. În sensul că această persoană vă va șantaja cu aceste poze. De asta vă spun, atenție mare. Dacă vreți. Dacă nu vreți, trimiteți poze în continuare, că pe mine chiar nu mă deranjează. Bun. Aici există o persoană lângă voi, probabil care este soțul vostru. Această persoană încearcă să vă facă pe plac, încearcă să vă pună lumea la picioare, încearcă să fie romantic, încearcă să, nu știu, să vă propună, hai să mergem într-o excursie. Dumneavoastră, nu. Hai să facem nu știu ce lucru. Nu. Deci sunteți într-un continuu, nu. Pe lângă toate astea, dacă vă și puteți certa cu persoana respectivă, nu ratați niciun moment. În schimb, cealaltă persoană care vă șantajează pe internet, da? Sau care vă pune să trimiteți tot felul de poze, este o persoană care apare și dispare din viața voastră de câte ori vrea și de câte ori își dorește. Este o persoană mai copilăroasă. Este o persoană care nu pune accent pe ceea ce vă doriți voi. Acelei persoane îi place că îi faceți poftele pe moment, dar când nu-i convine ceva, pleacă și dispare. Acolo unde nu vorbim despre acest trio, există două persoane, una, tot un fel de trio, da? Una mai tânără și alta mai în vârstă, posibil să fie soțul sau frați, sau... Da, există diverse posibilități
care pun un plan în aplicare, ca să zic așa, să vă facă un cadou, să vă vadă fericite sau fericiți, pentru că vede că oarecum în ultima perioadă sunteți mai apatică, sunteți mai anxioasă, sunteți mai supărată, sunteți mai fără energie și încearcă fiecare, așa cum poate, să vă facă o mică bucurie. Doar că voi, din cauza că sunteți prea supărat, apatică și așa mai departe, sau supărat, apatic, da? Pentru că aici e vorba atât de femei cât și de bărbați, nu vreți să vedeți acele mici cadouri. Aici vorbim despre persoane din zodia Gemeni, Fecioară, Berbec, Rac, Scorpion, dar nu neapărat doar aceste zodii, pot fi și alte zodii. Atenție la persoana despre care v-am spus că vă pune să trimiteți poze, pentru că este o persoană destul de micinoasă. Este posibil să fie o persoană cu litera S sau Ș, dar nu neapărat. Da, să aibă inițiala S sau Ș, dar nu neapărat. Poate să fie o persoană și cu litera O, C, V, da? Dar nu neapărat, v-am spus. Bineînțeles că vă veți da seama de toate aceste lucruri și veți dori să faceți o schimbare, doar că schimbarea nu va fi ușoară. Va trebui să fiți o persoană destul de puternică încât să puteți trece peste această schimbare. Odată ce ați trecut peste acest lucru, să știți că vă ancorați mai mult, ca să zic așa, și veți ști să apreciați persoana de lângă voi, nu persoana de pe Facebook și alte rețele de socializare. Dar atâta timp cât nu veți face această schimbare, nu veți realiza pe cine aveți lângă voi. Acea relație, da, de pe rețelele de socializare este o relație negativă pentru voi, este o relație toxică pentru voi, este o relație care nu va aduce nimic bun în viața voastră. Dar, dacă voi nu vreți să vă opriți din această relație, este strict problema voastră. Această persoană care este lângă voi vă admiră destul de mult, chiar dacă voi nu vedeți aceste lucruri sau nu vreți să vedeți aceste lucruri, sau de multe ori poate considerați, păi tu nu faci cum face ăla, sau tu nu spui cum spune ăla, sau... Dar persoana de pe internet nu face altceva decât să vă facă să picați în plasa lui sau a ei. Nimic altceva. Deci încercați să deschideți mai mult ochii la persoana pe care o aveți lângă voi. Chiar dacă voi ziceți, nu, că în realitate n-am pe nimeni. Nu este chiar așa. Există persoană în jurul vostru care încearcă să vă atragă atenția, dar așa cum v-am spus, voi nu vreți să vedeți. Cadoul vostru pentru voi este să vă dați seama, să lăsați acea relație toxică de pe internet deoparte și să vedeți adevărata persoană care e disponibil sau disponibilă să facă orice pentru voi. Dacă vreți să-l vedeți, bineînțeles. Dacă nu, nu. Deci, asta este, ca să zic așa, o temă de gândire pentru voi. Bun. Cam atât am avut de spus pentru varianta numărul 2. Sper că au fost informații utile și sper să vă dea de gândit celor care vi se potrivește. Și am să trec la varianta numărul 3, lumânărica albă. Haideți să vedem cine se gândește să vă facă cadou. O să încep prin a vă spune că la varianta numărul 3 vorbim despre o relație de suflete gemene, care dacă nu a apărut în viața voastră, va apărea curând. Aici vorbim despre zodii, cum ar fi Leu, Rac, Scorpion, Vărsător. Dar nu numai, pot fi și alte zodii, inclusiv zodia Gemeni. Pe lângă asta, ar fi bine să vă ascultați intuiția. Ar fi bine să fiți atente sau atenți la visele pe care le aveți. Este posibil să visați persoana respectivă, dar să considerați a fost un simplu vis. Aceste vise nu doar sunt simple vise, ci Universul, divinitatea, încearcă să vă transmită
cine este această persoană care trebuie să fie în viața voastră. Doar că v-am spus, voi nu vreți să vedeți aceste lucruri. Pe lângă asta, e posibil să vină în fața voastră porumbei albi. Sunt găsiți pe jos pene albe. Să, nu știu, ceva în legătură cu culoarea albă. Să vă apară posibil această persoană în calea voastră și să poarte ceva alb. Nu știu, poate să fie un fular alb, poate să fie o bluză albă, poate să fie o geacă albă, nu știu, orice de acest gen. Dar trebuie doar să fiți atentă, da, la cine este persoana respectivă. Și veți descoperi asta cât de curând. Dacă nu, e posibil să mergeți în vizită la cineva. Nu aș putea spune că se face nu știu ce petrecere, dar chiar dacă stați la masă, doar să întâlniți acolo această persoană. Sau ați întâlnit această persoană tot așa într-un mediu din ăsta mai prietenos, mai glumeț, pentru că persoana asta este o persoană glumeață, este o persoană veselă, este o persoană care poate că, într-adevăr, poate bea o bere sau un pahar de vin, dar atunci când bea această bere sau pahar de vin, asta nu pot să spun că este o persoană care consumă alcool non-stop, da? Este o persoană căreia îi place să bea un pahar de vin cât să se simtă bine și atâta tot. Sau să aibă curaj, da? Dar nu că este o persoană care este alcoolică sau mai știu eu ce. Bun. Această persoană atunci când bea un pahar de vin sau o bere sau un pahar de țuică sau ce vreți voi, este o persoană veselă, o persoană glumeață și tocmai asta o să vă atragă foarte mult la această persoană. Această persoană este posibil să fie de o altă religie, poate, nu știu, musulman sau, nu știu, ceva de acest gen, genul de om care poartă acele haine lungi, sutane din astea sau să fie preot, n-aș ști să vă spun exact, dar știu că este o persoană care este altfel de cum suntem noi români. Se îmbracă diferit, da? Face anumite lucruri diferite. Și tocmai asta vă atrage la această persoană. Pe lângă faptul că este o persoană destul de glumeață, destul de... E clar că, așa cum am spus, e posibil să fie de o altă religie, o altă naționalitate și veți avea destul de mult de așteptat după această persoană. La un moment dat veți renunța să mai așteptați această persoană, că deja trece foarte mult timp până să vină la voi sau până să aveți o relație cu această persoană și veți întâlni pe altcineva. Această persoană pe care o veți întâlni este de aceeași religie cu voi sau de aceeași naționalitate, vă oferă iubire, vă oferă fericire, dar această persoană este la fel și o persoană spirituală. Dar de multe ori această persoană vă aduce aminte de cealaltă persoană, care am spus că este de naționalitate străină. De ce? Pentru că este la fel o persoană veselă, o persoană care atunci când bea, să zicem, un pahar de vin sau orice altă băutură, este o persoană glumeață, veselă, distractivă și așa mai departe. Dar vă veți simți bine în compania acestei persoane pentru că e lângă voi și nu mai trebuie să așteptați să vină de nu știu unde. Veți mai avea, bineînțeles, momentele voastre de nostalgie, melancolie, că vă aduceți aminte de cealaltă persoană. Vă doriți în aceste momente ca persoana care v-a promis iubire să vă trimită un cadou, să vă facă ceva sau chiar să vină, însă, din păcate, nu se poate. Nu vă trimite nici cadou, nu vine nici el. Va veni la un moment dat, dar va veni prea târziu și pe lângă toate astea, nu e genul de om care să vină să stea. Vine, stă puțin pe moment, se bucură de compania voastră și pleacă din nou. Și iară va trebui să-l așteptați ani și ani. Deci dacă ați întâlnit sau veți întâlni această persoană care este de aceeași naționalitate cu voi, este mai bine să acceptați.
Pentru că persoana respectivă nu vă promite iubirea prin mesaje, ci vă promite iubirea față în față. Și cred că este mai indicat. Alături de această persoană veți avea fericire, bucurie, împlinire. E posibil chiar să și călătoriți destul de mult. Posibil să fie o persoană cu inițiala C, dar nu neapărat, da. Să fie ceva legat de data de 19 sau 30, sau poate e vârstă, poate este zi de naștere, poate este, nu știu, ceva de acest gen. Voi știți mai bine ce ar putea fi, dacă vi se potrivește sau nu. Ideea este că să nu mai stați să așteptați persoană care doar vă promite că ajunge la voi, dar nu mai ajunge, pentru că în multe cazuri văd că această promisiune nu este făcută de o lună, 2, 3, 5, ci chiar de ani de zile, iar voi stați și așteptați, dar gândiți-vă că anii trec și nu este cazul. Ca să vă spun așa, acum știu că poate pe multe vă dezamăgesc în această situație, dar aici la voi văd foarte mult cifra 9. Nu cred că vă doriți ca persoana pe care voi o așteptați să vină peste 9 ani. De asta vă spun, puneți-vă ordine în gânduri și gândiți-vă bine ce vreți. Persoana care trebuie să fie cu voi, cu siguranță va fi, dar ca să poată acea persoană de suflete gemene să apară în viața voastră, trebuie să aveți inima deschisă, trebuie să îi dați o șansă, trebuie să puneți accent mai mult pe o nouă iubire, nu pe această iubire de pe rețelele de socializare, care e doar pe rețelele de socializare. Nu cred că vă doriți să rămâneți în viața voastră cu o iubire doar pe rețelele de socializare. Cred că vă doriți mai mult de atât. Și atunci este bine să stați să gândiți și chiar veți gândi zilele astea acest lucru și veți lua o hotărâre, unele sau unii dintre voi, unde veți face această schimbare și veți lăsa acea persoană în urmă și veți accepta iubirea acestei persoane care este aproape de voi. Acest lucru aș putea să spun că se poate întâmpla inclusiv în 10 zile, dacă voi vă acordați această șansă. Acum, poate să fie și în 10 zile, poate să fie și în mai multe zile, nu neapărat 10 zile, dar asta depinde de voi cum veți ști să faceți această schimbare, cât de repede veți ști să faceți această schimbare. Pentru că multe sau mulți dintre voi veți face această schimbare abia după data de 19 ianuarie. Și atunci e clar, nu vă mai încadrați în cele 10 zile, da? Deci, de asta vă spun, gândiți-vă bine ce vreți, ce vă doriți cu adevărat și faceți în viața voastră doar ceea ce vă place și ceea ce vă aduce fericire. Nu ce aduce fericire altora. În primul rând trebuie să fiți voi fericiți sau fericită și abia după să vă gândiți la ceilalți din jurul vostru. Eu cam atât am avut de spus și pentru varianta numărul 3. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și vă doresc o zi frumoasă în continuare. La revedere!